să facem un video. Eu am avut, prietenul meu mi-a dat un cont de la lui și contul lui e cel mai șmecher cont din lume și uite ce haine are de șmecheri și l-am pus pe ăsta pentru că îmi place. Nu știu dacă o să-mi joc singur și o să-mi joc singur. Bam! Și prietenul meu când este, prietenul meu să joacă în joc și nu Roblox, Brawl Stars. Ăsta vrea să intre și cu mine și nu. Da. Nu putea omul ăla să intre cu mine pentru că era doar de un om și eram eu în lift. E cam fucking bitch, greu. Sau sunt eu. Salut, acolo sunt eu. Apăs acolo. Așa. Eu știu cum să-mi joc doar. Primul level e cel mai easy. Deschide! Uite cu culul. Nu mai vreau să-mi iau bani, iau doar o dată și gata. Nu mă materializează, nu mai vreau. Nu mai vreau eu. Nu mă desează de cruce. Știu ce facem. Dacă dai pe cineva, îl omori. Eu tot mă duc, nu mă adresează. Ok. Bro. Să-i dăm, mă. Așa. Unul aici. Unde? Acolo. Nu aici. Aici. Acolo e perfect. Așa. Perfect. Schirere. Au. Haide. E frică. Pe Jack. This picture is thinking happened to Jack. Îl știu pe Jack. Nu l-am văzut niciodată pe Jack. Acum trebuie să găsesc cheia. Să nu vii aici, omul păianjen. Dacă fie, nu știu ce fac. Mai e și aici neonor ceva bun. Aha, cheie. Cheie și brechetă, e bine. Oh. Aici e și mai bun. Așa să vină un spider. Și nu-mi place să vină eu pe aici mereu. Dăm banii. Ce e aici? Asilă din aia să fie mai repede. Nu o folosim acum, doar când vine sic. După noi. Hop. Bun. Știu ce e aici. Era ușa asta. Nu, ce număr era? Aștept. Cred că e aia. Eu vreau să mă duc acolo să-l văd pe Duke. Pentru că nu m-am vorbit și eu cu el. Niciodată, de aia. Da, vreau și eu să mă duc în Duke. Că vreau să vorbesc și eu cu el.
bro! Eu m-am dus în Dupe pentru că vreau să-l văd și eu pe Dupe. Și când am intrat, a venit fucking, nu s-o ștergi. Așa, ia, cum să șterge? Vreau și eu să văd cum să șterge. Știu asta. O să văd cum să șterge. Ne? Cred că când mă duc cam departe. Ia. Na. Așa, după aia nu mai fac șterge. It's on one door, but I want to go. Știu dar și ceva bun în acest. Nu mai merg foarte bine. Așa fac eu mereu. E fucking ai. E ai. Mă adun prin spate. Mă uci în jos. Așa. Hop. Așa. Dacă nu vreau să mă urc. Așa. Dacă ajung la figure și am terminat figure-ul, sunt cam fericit. Și nu prea, că mai bine luam banii. Să-mi ia crucea și... Nu mai vreau să mă aduc așa să mai văd. Ce fucking a fost aia? Mamă! Ce a fost aia? Bro! Ce a fost? Ce a fost? Când a ajuns Masi? Da, când am zis, când ajungem la Zic, gata, vine Zic. 28, da? Da, ce faci, Sicule? Știu să vii. Da, aici vine, cam mi-e frică. De ce nu vreau așa mereu? Da, să vă pierd. O să mi-e frică. De cum? Acum. Așa. Și îmi beau ăla repede. Da. No! No! Hai, Afric! No, m-am murit! No! You seem to have gotten lost again. You must look off both ways. If you do not see the road, you never. Dacă trebuie să mă am în șansă, Și ăsta a fost video. Bum bum sakalaka.